Alin, ai făcut o mare figură astăzi, după locul 5 în prima etapă, în turul Bosnia-Herzegovina. Iată că astăzi a venit victoria, victorie mult așteptată. Cum ești, cum te simți? Felicitări în primul rând. Salut, da, mulțumesc. După un loc 5 am zis să nu ne mulțumim doar cu atât și le-am transmis băieților că azi e ziua noastră și că putem să facem. Am stabilit de dimineață ce avem de făcut și le-am spus că mi se potrivește foarte bine finish-ul și că am nevoie să ajung acolo. Și da, ne-a ieșit, chiar ne-a ieșit cum trebuie. Dar mă uitam peste media orară și în celelalte etape s-a fugit ca la Balamuc, am văzut. Medii de 50 la oră, etape scurte, într-adevăr, 120-130 de kilometri, nu așa multă altitudine, dar fugă a fost. Da, da, la asta vorbeam și cu ceilalți din echipă. Ne așteptam oarecum ca nivelul să fie puțin mai jos, dar oarecum am fost luați prin surprindere, dar da, am făcut față. Tu acum ai experiență în cursele internaționale. Ți se pare că în cursele de rang 2.2 se fuge mai nebun, mai haotic, mai față de 2.1? Contează foarte mult ce echipe sunt la start, dar nivelul se simte un pic diferența de la 2.2 la 2.1, dar nu este greu oriunde, nu se pune problema de așa ceva. Cum vine pentru tine victoria asta? Nu știu, cum o simți? Îți dă curaj pe mai departe? Ce ai în plan pe mai departe? Da, este foarte, foarte importantă această victorie pentru mine, pentru că mi-a ridicat foarte mult moralul. Chiar eram la început de sezon, mă gândeam ce fac, unde merg, în ce parte mă îndrept, pentru că nu știam exact cum mă situez și cursa asta a venit ca cireașa de pe tort, cum s-ar spune. În prima etapă spuneai că Emil Dima a venit la fix, a dat un bidon în momentul potrivit. Cum a fost astăzi cu Emil? Astăzi a fost puțin mai ciudat, pentru că nu am reușit să avem conexiune prea mare cu caravana, pentru că au fost câteva urcări la jumatea traseului și plutonul a fost destul de spart și mașinile au reușit să treacă foarte greu și am reușit să ne descurcăm cu ce am avut, cu ce am plecat. Felicitări! Alin, te las, pisica mea vrea să iasă din cameră. Oricum am înțeles Mulțumesc! că tu mergi la masă, deci nu ne întindem prea mult. Stăm cu ochii pe tine, vedem unde urmează să mai punctezi și ne auzim aici.